Eu știi și zic să mergem să mâncăm la restaurant. Hai, restaurant! La restaurant, domnule, ce are? Serios, dacă nu. Și facem altă dată fasole. Când altă dată? O facem și facem salată de fasole. Și apă și ulei ai. Salata, mai zăpești cu salata ta. Nu vrei salată? Hai, cu salata ta. Dar ce are, domnule? Și acum și facem, că eu sunt lignit de foame. Bă, și mie mi-e foame. M-am pus prămățiuni, drogi, nu făină, nu ardei, nu morcov, nu. Băi, acum, hai să facem la ureche. Nu, dar pe la spatele lui sunt undeva. Să-l negri, facem Cornel. Ce ai zis? N-am zis nimic. Ai zis ceva? Ce-ai sâră, voi, amândoi? Amândoi. Ați venit și când toate... S-a speriat un pic. Mergem la piatră. Da, noi mergem la piatră așa cu stomacul gol. Băi, ia cu de mâncare! Da, nu știu la el. M-am și speriat. Te-a sărit inima. S-o suită mașina ta ca mâncare. Unde te-ai ascuns? Dar lasă-ți mă pași, eu te acu mâncare. Tu dai seama Dar de... ieri ne-ai făcut mâncare când am fost la piatră. Era altă treabă, că eram acolo. Acum merge direct la piatră. Nici măcar o cafea, să bem o cafea, nu ne oprim. Nici măcar, nici cafea, nici. Păi dă-mi... Dă-mi că n-am cu ce să stau frig, dă-mi un foc. Dă-mi o brichetă ceva. N-ai brichetă? Nu-mi dă unde stau. Ce-ai făcut? Ai dâră de bani? Uite și tu așa, aruncă banii pe jos, băi. Eu, bani. Dă-o să-ți culeg banii. Uite. Trebuie să fie normal la cap. Ce, bă? Na, Cornel, ce ai, băi? Te-ai spăriat de bani? Te sperii de bani, mă? Și băgate șoaricul acolo. Ce șoaric? Hai băga șoaricul în buzunar. Care șoaric? Care șoarică? Ce, băi? Ce, băi? Banii tăi? Și șoaric? Cum era un șoaric în buzunar? Aia era șoaric, dar și ai vedenii. Doamne ferește. Hai, Mergi în chiatră, haide, domnule. Pune și fă ceva mâncare, te rog. Nu mai putem de foame. hai, am treabă. Ha. Și gogoși, a zis că ne facem gogoși. Da, gogoașe ăsta. Dacă ne trimite, mai degrabă le spala mai așa. De ce n-ai zis să încălzăm apă? Le spala mai și nu ne mai trimite ei. Du-te vină, du-te vină. Da. Acum și vrei să fac. După aia iar zice că stăm și nu facem nimic, să nu mai pot. Da. Iar zici că stăm pe drumuri. Dar nu, doar facem... Lasă-o ca să nu vă mai Fac dați, live. mi-o dați mie și Bate gata, palma. gata. La plămâni, A rășit rău tare. Am venit cam dimineață. Aha, nu ți-o fac eu. Bă, de când îți promit eu ție că ți-o fac să mă ții minte Da, și când ai făcut-o? toată viața ta. Ce ți-am Ai făcut? făcut? Taci, nu Băi. știi ce-i făcut. Îți spun după aia ce-i facem. Zi. Deci Ah. asta o să... Păi dar nu, că dacă ți-am... Hai. Gata, am terminat și aici. Benzină. Deloc? Nu este, e zero. E 0-0? Da. Dar cum de film bag cu paletă pe drum că te-am văzut pe aici când treceai? Jujă! Să râdim, hai să râdim, hai să râdim toți. Și cealaltă. Ți foame? Ce faci? Ți foame? Ți foame? Da și faci acolo. Sucrac. O chicat într-o baltă, Corneli. Cine știe și lucrarea ți-a făcut voi? Am alunecat acolo la lutărie când am fost să luăm lut, am alunecat și am căzut într-o baltă. Dă cu așa, lasă lutul, Iau, hai dă cu așa, iau. dă unii lut, unii lut.
Haide, bă, lasă-o, ești culmea, Cornelă. Ce ai, bă? Te ustură ochii. Hai. Mai degrabă mergeam cu mașina. Ha? Bă, de-abia. Ți-am zis să mergi cu mașina. Băi, frate, Vin încoace. Vin încoace. Voi ne facem varză până la căsuță. hai, bă, să o luăm pe aia, m-a făcut. Eu uite, știu ce pe mine. Vin încoace. Hai că e aici, nu mai ieși. Hai cu mine, hai că nu știu. Eu fac o leacă de ori, îmi fac patul în casă. Vine mistrața peste mine, nu pot, mi-e frică să mă duc în pădure acum. Hai, Ionuț, cu mine, vin încoace. Hai, Ionuț, că... Hai, dar ce vrei acum să-ți fac? Ei, da. Ui, dar tu așa mi-ai zis. Mi-ai zis vină. Mi-ai zis să vin să mâncăm, să... Nu așa mi-ai zis, mă, ce facem? Așa fac. Am crezut cu sorea. Vezi că să-ți duci și cărămizli jos, lasă-l lângă. Lasă-l lângă jos acolo. Hai, acum ies fumul. Dar pune-l invers pune-l. Aha, așa. Așa e bun. Atât, gata. Gata, lasă-l așa, hai. Lasă-l așa. E bun așa, Ionuț, lasă-l. Uite ce fumează. E bun așa, cred că. Nu și e bună. Vină cu alea, vină leacă. Vină leacă. Vezi care cui? Pune-mă geamă. Pune-mă geamă, tată. Și-a fumat tot dosul. Nu mai fac. Ai vinut să-mi pura acum. O, a fumat! Să-mi pura ai să așa acum. Dar lasă-l că n-ai cum să-l pui acum, că trebuie reglat. Lasă-l acolo și jos. Cu spumă. Lasă-l acolo, fac eu. Cu spumă trebuie. Lasă-l jos, fac eu. Nu? Este spumă de cei care nu e foc. Pune niște nailoane. Dar nu lasa așa. Bate vântul și chică. A chicat de, băi, bun așa. Bun. Lasă mai. Da. Hai să vedem. Îl fac eu, să dea jos de acolo. Dar nu mai poate să dea acolo jos. Nu știu dacă mai poate să dea jos. Hai grijă, Ionuț, să nu-ți intri ceva. Doamne, ce este? Bă, ce faci, bă? M-am murdărit tot. Dă la mine bricheta, dă la mine. Hai. Dă ușor, băi, ușor. Băi, și m-am murdărit. Hai. Hai. De ce? Unii o jeagă, bă. O chicată cu Ionuț, cum le-ai pusă cu o chicată? Uite, o chicat josă. Și nu te învăță să fii o jeagă așa. Păi dar nu l-am pus, domnule, așa, l-am pus în sus, dar s-a lăsat în jos. O chicată. Ce este? Să ieși și scoate o jeagă de acolo. Scoate-o, nu știam ce e tu cum. Doamne. Să-i sus. Să-i sus. Să-i mai repede. Să-i odată. Împinge-l o leacă. Să-i mai. Împinge-l de dos. Băi, dacă îmi fac vânt, să rupe roaba. Hai, domnule. Nu pe mai roaba, să-i odată cu iesul. Împinge-l, domnule, o leacă de dos. Te că te-l împing eu, hai. Stai, bă, lasă că mă ridic Hai, eu. ridică-te. 1, 2, 3 și hai. Stai așa. Uite cum ies fumul în Nu curti. știam ce să spun în casă. În casă, aici. Haide, băi, suie. Haide, doamne! Ce vă văzut? Și tu ai, tu ai văzut cum ai pus o jeagă? Ha? Da, am văzut o leacă, dar am scris bun așa. Mi s-a înfundat cu geaca aici, sau cum îi zice la asta. Bă, geacă. Bă, dar nu pe pun carne. Dar pune mâna, domnule, și scoate-l. Ei, lasă-l acolo, lângă. Că l-a pune Cornel. Vezi că să-ți duci și cărămizli jos, lasă-l lângă. Lasă-l lângă jos.
Alo? Unde a fost? Da! Puh! Unde a fost? Vă eu și mai spăriet. Unde a fost? Unde a fost? Unde am fost, stai? După cheatră am fost. Unde cheatra? Dă cheatra. Liniștește-te, calmează-te. Unde? Stai, domnule, calmează-te. Unde-i fost? Eu cu minte, Trebuie mâncare? Ai venit pe mâncare? Uite Ai mâncarea. făcut și tu ceva dulce? Uite cum am făcut dulce. Și să aici, zoie. Aha. Mâncați voi. Unde e mâncarea? Zoi, uite, zoi. Nu făcut, uite, potărnichile astea să aici. Aha. Nu făcut. Eu am avut... Tă, domnule, să văd ce-ai făcut. Eu lasă ca voi. Nu vezi că ninge afară, plouă. Lasă ploaie, lasă. Dar și cu asta, ai grijă. Pune a spus. Ha? Trebuie să vă și cheatra asta. Trebuie să vă și cheatra. Ai grijă că nu știu ce s-a întâmplat aici, de ce e asta așa? Ce-ai făcut? Eu am terminat cheatra și. Unde ai terminat-o? Tu nu vezi că nu mai am cheatre și mai au rămas așa leghi mari. E de josă, Cornelă, dar tu cred că o iei razna, bă. Dar serios dacă nu. Dar unde Uite ți-l- și acolo mai e un ban. Unde a ținut, mă, bricheta asta? Acum era să zic. Mamă, cum miroase, zici, dar Ce? zici că are 3 săptămâni. Ce ai văzut azi? Nu, eu nu știu, cred că ai vidieni, de cum se cheamă, nu știu. Nu, am să țitiu ceva, m-am uitat și... Nu te-ai uitat? Ce ai, domnule, că nu te înțeleg? Dacă nu vă fac eu asta, uite. O iei razna. Bun. Până alții vă făcut. Ce? Ce-ai mână? Ha? Ce-ai mână? N-am nica. Ce-ai mână? N-am nica. Nu la mine. N-am nica. Ce-ai mână? N-am nica. Ce-ai mână? Băi, ce-ai mână? Nic. Ce-ai? Dar ce-ai mână? Ce-ai mână? Ce-ai Ce mână? am în mână? Ce-ai mână? Ce am în mână? Sunt și eu mână la spate. Doamne, ferește. Ce-ai mână? Ce am în mână? Bă, ce mă, de ce s-a speriat? Nu știu. Ce-ai mână? N-am nic. Bă, Cornele. Cornele. Ce am, domnule, în mână? Iată! Uite-l! Îți băga șoarec în buzunar! Aoleu, dacă nu vă fac eu astăzi... Ce bă, Cornele, ce? Băi, Ce? stai și mie ăsta. Uite cu să-l-tai, uite cu, vin cu asta-l tai eu. Hai, vin cu asta-l tai. Vin cu asta-l tai. Voi faceți altceva treabă? Bă, că facem taie-mă ăsta ca să mă apuc. Voi azi faceți ceva treabă? Trebuie să acum, trebuie să curgă asta să facă focul ca să... Cam trecut. Nu scoateți benzină ca să pui aici. Dar nu mai este benzină. De pe vacă paletă, hai! Bă, dați-ne. Am făcut-o și noi de oaie. Am făcut-o de oaie, nu am văzut. Andreea.